șantierul ultra-central, strada Pușkin din Chișinău. Filmez dinspre biserica armenească. Doar un muncitor e cu cască de protecție. Ceilalți toți sunt îmbrăcați cum vor. Pentru că pot, pentru că nimeni nu le cere socoteală. Inclusiv cei care lucrează foarte, foarte sus. Uitați-vă cât de periculos lucrează acela. Acela nici schelă nu are să lucreze acolo. Și dacă cade acum, o să înceapă smiorcă el pe la primărie, pe la guvern. Vă rog să ne ajutați să-l îngropăm sau să-l tratăm. De ce statul n-are grijă să impună legi? Legi existente de zeci de ani. Securitatea muncii să fie obligatorie pentru toți. Inspecția la muncii la noi e o fel de structură mafiotă care stochează bani ca să închidă ochii la ilegalități. Dacă încalcă legislația muncii, vă dați seama cum respectă standardele de calitate tehnică. Aveți grijă cei care vă luați apartamente sau birouri de oficii aici pe strada Pușkin în blocul ăsta nou.